Salutare și bine v-am găsit, suntem aici cei trei lupi. Uitați, Alex, da, și un lupușor mai micuț, care este Darius. Am nebunit, băieți! Hai, băieții, hai, vă prezentăm casa. Acesta este primul episod de pe acest canal. Deja 25 de abonați. Ce să spun, deja e foarte bine. Bă, cineva a intrat la noi. Cine? Pe server. V-am spus că mai intră și abonați. Hai încoa. Am vrut să filmăm mai des și am decis să facem, nu prea am avut timp, așa că ne-am făcut un canal toți. Da, în care o să... Mamă! Da, știu. Era a mea. Unul trebuie să le aruncăm pentru creativ. Și aici. Robert, nu ai un încărcător? Uite, încărcător am în casă. Uite, și aici n-am întrebat. O priză mare. Băieți, aici acum. Eu v-am luat tot ce trebuia pentru noi, băieți. Să opresc sunetul. Așa, cum să vă spun, este primul episod și cel mai fain. Bă, dar stați puțin. Am chiar e ciudat că a intrat cineva, Herobrine, și uite acum îi scrie numele. Da. Nu, lasă-l, mă. Cred că să-și facă casă. Deci noi stăm toți în casuța asta de aici, da? Bă, îl teleportez pe Herobrine aici. Știi ce îmi place cum ai gândit-o? Că ai făcut casa exact lângă apă. Cu un necaț în ea. Da, dar nu vezi ce... Asta e foarte bine. Necatul. Da, dar nu vezi aici că am pod și încă o casă am aici. Ok. Și aici trebuie să pun niște scări și acolo tot o casă este. Xomera, mă duc un pic să iau niște lemn pentru că sunt nou pe server și vreau să-mi iau niște ce crezi că tot și eu sunt nou pentru că serverul ăsta a fost făcut pentru că celălalt l-am pierdut și acum toți am început la egal. Mamă! Se face noapte sau așa cred eu. Robi? Frumos. Ia de pe acolo tot ce. Da, cred că am luat din chest. Din chestul ăsta, da. Da, am luat și am pus acolo, știi, ca să vedem. De astea trebuie să le culegem. Care? Sebi, stai un pic. Tu ai zis că te-ai mai jucat pe serverul ăsta, nu? Nu, asta nu. Da, ai niște iteme. Da, iteme am. Vezi că sunt ca să încerc. Un topor, ceva. Da, un vezi acolo. Ai? În casă acolo și faci tu crafting table. Da, băi, O ieșit Herobrine din joc. Da, Alex nu s-a dus. Alex nu știu, stă AFK în casă. Se uită la enchanting table. Ce ai făcut aici? Am luat un încărcător. De unde? De acasă. Bă, cred că e cel mai fain videoclip de pe acest canal. Pentru că l-am băgat și pe Darius în serie. Vezi că te-a scos. Alex left the game, a ieșit din păcate, dar intri înapoi. Da, o să intri. Ai ceva diamant, văd că prin gesturi. Da? Da, ai 21 de bucăți. 16 găleți, dar ce faci tu cu 16 găleți? Păi, bă, cum să vă spun eu, am avut noi aici o lume care am făcut. Dar de ce ai luat lemnul ăla? Ok, se ai un crafting table, undeva în toată casa. Un crafting table. Hai încoa. Fă tu de aici ceva. Da, chiar stai când fac eu un crafting table și îl bag aici. Gata, să pun armura aici. Deci avem armură, frumos. Avem măr de ăsta. Unde să pun crafting? Cred că aici alba. Bă, dar nu-s chesturile așa de pline ca pe jocul data trecută. Mamă, cum erau. Nu mai contează, am început tot server, asta e. Aici puteți să enchantați. Acum toți suntem egali, asta e faza. Da, poți să enchantați. Eu n-am piatră. Bă, îți numai două
3 paturi. Mai trebuie unul ca să încăpem toți. Sebi, dar sunt aici 4 paturi în Unde? chest. Acolo unde te uiți tu. Asta alb. Apoi le punem numai pe astea albe ca să nu avem Bă, dar n-ai fiecare. niște piatră prin toate astea? Uite-te, dacă nu trebuie să merem. Trebuie apoi să merem să luăm. Dar serios? Da. Dar nu ai patru. Da, cum mă fac? Da, are, oricum are. Am Bă, 4 sunt paturi. Le-am făcut la o pată în loc de târnacop. Bă, e fain videoclipul ăsta, nu? Dacă o să iese ceva. Bă, deci dacă facem aici 10 like-uri. 10, nu cer mai mult, e primul videoclip, cer. Bă, dar avem 200 de... 10 like-uri, hai bă. Bă, dar avem unde ții în casă, am uitat. O să pun am făcut o barcă aici, nu știu, am făcut-o la prostie, dar o pun, mă atacă păianjen. E bine că ai făcut-o pentru că o să merem. O să merem chiar într-un sat, că știu un sat pe aici. It's ok. Ia, fii atent aici, că ești șmecher. Bă, să nu vă așteptați la noi că să vă facem. O să facem live și cu promovări, o să fiți ca poate pe viitor, dar dacă o să facem 50 de abonați pe acolo, o să dăm chiar și conturi de Brawl Stars. Da. Eu am un cont de 2500 sau nu mai știu de trofee, dar nu este a meu. L-am luat, așa. Ți l-a dat un băiat. Da. Păi am unul. Mi l-a dat un băiat și are Bibi, are ceva. Deci dacă strângem 30 de abonați, dăm un cont de 1000 de trofee. 1000, hai că e prea puțin. A? 35 de abonați dacă strângem băți, dăm un cont de 1000 de trofee. Vă roagă toți de pe aici, De pe serie. de pe serie. Măi, Herobrine ăla pe serie. Nu, ăla a ieșit. Da, au ieșit. Dar hai să ne culcăm. Bă, dar poate o să mai intre Se băieții, că spawnează știu că... mobii și după aceea când se face ziua se iei foc o grămadă. Ne culcăm? Și baie, mergi să dai de carne. Ne culcăm puțin? Hai să ne culcăm. Uite, Da, păi am pescuit ceva. da, eu mă duc să mă culc. Hai bă, să ne culcăm că doar de dimineață toată ploaie este. Ba nu, o plicuri și dispare. Nu contează, măcar tot o să vină ploaia. Hai. Eu stau la perete. Eu stau lângă perete. Îs monștri! Nu mă mai pescui. Bă, unii, Îs monștri, nu pot să mă culc. bă, unii sunt monștri. Lângă casă, pe aici. Da, fix și eu am perete, știi? Dar normal, că nu contează dacă ai perete. Îs Dar știi monștri. ce n-avem? Fără. Ba nu merge. Merge să ne culcăm. Merge acum? Ok. Seamnă cu plecat. Așa. It's ok. Mary? Da. E rău, nu zombie cu săbi. La culcare. Dar trebuie să ne punem și uși la casă, că ai văzut că intrau ăștia în casă. Stai să vin. Eu stau lângă Dobi aici. Pe bune. Bă, iară snubii ăștia. Nu sună că te ceapă. Eu singurul care nu m-a scos din tot. E normal că eu am ieșit intenționat. Și nu te mai lasă? Hai să facem o roată pe... Hai. Hai să luăm săbii, băieții. Păi ne mă lasă. Păi ne mă lasă să mă culc. Moroșanu. Că gata, mă. Ne lasă. Nu primim colindător, YouTube. Bă, dar unde sunt toate alea? Dă-mi clopată. Ca bun. Bă, am avut mai multe. Băieți, da, am mai avut mai multe. Bă, băieți, dar aveam mai multe de astea târnăcoape. Unde sunt? Am luat eu. Ah, ok. Câte? Acum merge să ne culcăm. Cărbunii. Dar normal că merge dacă i-am îndepărtat eu cu Bă, alții. cărbunii. Vă spun să mergem repede în pat cât mai avem Gata. timp. Hai, rapid, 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 hai. Hai toți rămâi în pat. Trebuie să punem și uși la casă. Bate. Dar nu, că ei nu cred că sunt Bă, ne văd că a urcat Dar cine tot mă scheletul. omoară? Hai, că unii putem culca, haideți. Ok, hai. Ouleu, este un creeper aici. Am dormit cu o sabie asculată. Ești pe live, bă. Uite un pic. L-am omorât, credeam că l-am omorât pe Darius. Hai, puneți-vă. I-am dat un pumn și el o zburat. Robert, dar uite la caracterul meu.
E fain, nu știu. Mi-ai făcut șmecher, eu n-am găsit să fac ceva gen așa caracter. Golden. Dar de unde avem 64 din magma block? Ce alea? De chiar, Magma mă. blocuri. De unde avem magma A? blocuri? Magma blocuri. Astea? Da. Alea? Alea le-am colectat. Băci. Zombie era pe barcă. Zombie de ăla. De Nu, hai, eu mă duc să merg un pic cu Da, barca. erau pește și mi s-a părut că e... Asta cred că... Dar îți mă las în urmă. Dar ieși din barcă. Conduc eu. Ieși. Hai, bă. Eram Ești sigur din că bani. Bubuie o să te din De asta să vă puneți doi. Vă puteți pune doi în... Să știți că... Da, Bă, ai știu, pus da. un înnecat. În barcă. S-a suit un necat în barcă. Cam atât cu acest video. O să ne vedem data viitoare. Pa, pa. O să ne vedem. Pa. 10 like-uri.